Ascultă. Best way to start the day. Keeps me busy while I'm in the car. And I'm feeling like... Turn it up. Europa FM. Avem rațiunea zilei, Cătălin Striblea, în tot stat de vorbă în studio și am uitat să-l întreb înainte despre ce va fi vorba la rațiunea zilei, dar nu este nicio problemă. Nu e nicio problemă, zi așa, a venit inamicul bugetarilor. A venit inamicul bugetarilor, dar noroc că nu suntem bugetari, că te-am fi primit cu... Cu mărire. Mă gândesc acum la niște metode de chin, așa, și de tortură. Da, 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 da. Felicitări pentru audiență. Mulțumim, mulțumim frumos. Da, aici, la drum. Suntem cel mai ascultat program de radio din orașele României, între 14 și 18. Peste 800.000 de ascultători. Cam asta ar fi lauda. Da, așa, pe la 15-22, să vedem. Despre Bravo. Ce vorbim astăzi? Mulțumim, Cătălin. Vorbim despre președintele Igor, fostul președinte al Republicii Moldova, Igor Dodon. Am auzit că are probleme. Da, sigur, cu toții avem probleme, dar ale lui par chiar mai grave și o să încerc să vă explic ce e acolo. Rațiunea zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. În această dimineață au apărut informații că fostul președinte al Republicii Moldova, Igor Dodon, ar fi fost reținut pentru 72 de ore, adică informațiile erau oficiale, confirmate chiar de Procurorul Republicii Moldova, dar ceva mai târziu ele au fost infirmate de purtătorul de cuvânt al parchetului din Republica Moldova și ceea ce știm clar e că sunt percheziții în desfășurare la diverse proprietăți ale lui Igor Dodon, că are mai multe, sunt constituite mai multe dosare penale acolo, 6 s-ar spune, pe diverse infracțiuni, iar perchezițiile sunt realizate în colaborare de procurori moldoveni și ofițerii serviciilor de informații din Republica Moldova, pentru că una dintre acuzații este acuzația de trădare la adresa lui Igor Dodon. După cum știți, el este președintele, a fost președintele Republicii Moldova cu câțiva ani în urmă și este de orientare pro-rusă. E una dintre vocile importante care susțin Rusia și politicile rusești în Republica Moldova și de asemenea un susținător în general al lui Vladimir Putin. Acum, acuzația de trădare, asta e cea mai interesantă. Prima dată acuzația asta a apărut în publicația Rise Project din Republica Moldova. Există și acolo un Rise Project și ea se referă la convorbiri pe care Igor Dodon le purta cu oficial de la Moscova, aflați în slujba lui Vladimir Putin, cum ar veni, cu ajutorul unui dispozitiv BlackBerry care transmitea mesaje criptate, dar jurnaliștii moldoveni au aceste mesaje și ce arătau acestea? Că Dodon își coordona activitățile politice, răspunsurile la diverse chestiuni și declarațiile internaționale în calitate de președinte al țării cu oficial de la Moscova. Adică atunci când avea o problemă importantă, sensibilă sau pentru care simțea că e nevoie să colaboreze sau să ia instrucțiuni de la Moscova, el făcea acest lucru. Cam cum sunt antrenorii la FCSB. Așa, exact. E foarte bună, foarte bună asta. Închidem paranteza aici, păstrăm răutățile pentru ziua. N-am putut să mă abțin. Da, pentru ziua de... Când vine ziua aia? Duminică la ora 21. Așa, să te sun pe la 11 noaptea, să te împac. Să te mângâi. Așa. Să închidem paranteza. Să închidem paranteza asta. Deci, Igor Dodon, când avea ceva important de rezolvat, trimitea mesaj de pe acest dispozitiv la Moscova și își lua lumină de la Moscova. Și oamenii spuneau, poți să... sau vei proceda așa și așa și așa. Evident că el nu are o meserie sau el la data respectivă era președintele Republicii Moldova. Tocmai în asta constă acuzația de trădare, pentru că în această calitate poți să ai colaborări cu alte state, dar nu să ceri aprobare să faci anumite lucruri pe plan internațional. Nu e singura, nu e singura acuzație. Cealaltă acuzație importantă este de corupție. Corupție care ar fi demonstrată, pentru care există o probă solidă și ea prezentă în spațiul public, îi zice dosarul Sacoșa. Igor Dodon a fost filmat în timp ce primea o sacoșă în care se presupune că se aflau bani din mâna oligarhului Plahotniuc
și el fugit acum, nu se știe unde, din Moldova după ce i-a căzut guvernul. Și exista o înregistrare între ei doi, probabil făcută de oamenii lui Plahotniuc, în care Plahotniuc îi întinde banii, îi spune să ia punga și îi spune, și chiar Dodon recunoaște că, uite, ăștia-s banii pentru salariile angajaților de la partidul lui Dodon, care trebuiau plătite peste câteva zile. E adevărat, Igor Dodon nu pune mâna pe bani personal, spune că asta e treaba lui Cornel, identificat ca fiind unul dintre oficialii de acolo, deci nu ia banii, dar în mod clar știe despre ce e vorba în situația respectivă. Mai sunt și alte acuzații din acea zonă la adresa fostului președinte moldovean. Așteptăm să vedem dacă reținerea de 72 de ore se confirmă, dar în orice caz, cu sau fără reținere, procesele vor urma și deja Moscova, chiar și în această fază, purtătorul de cuvânt al Kremlinului, chiar Peskov a tras atenția că nu-i normal ce se întâmplă, că e o acțiune politică împotriva unui om care îndemna la relații prietenoase cu Moscova. Asta se întâmplă astăzi. Am văzut că se întâmplă treburi de genul ăsta și la case mai mari, dacă ne uităm la cel mai recent scandal despre mesajele șterse de pe un telefon Nokia, de această dată de premierul Olandei. Asta mi-a scăpat, nu... Da, te-ai invit să, da, o să mă, documentezi. O să mă uit, n-am văzut ceva. Te poți întreba ce fel de mesaje tot ștergea el, având prin interzis, prin lege, să facă treaba asta, știi? Să șteargă mesaje de pe telefon. Vă învăț eu, e o chestiune... fiți atenți, e foarte bun, uite asta, e tips pentru WhatsApp. WhatsApp are un dispozitiv, are o chestiune care te lasă să ștergi, nu să ștergi, mesajele se șterg automat, știi? Să șterg conținutul conversațiilor. Ah, păi am discutat despre treaba asta la Alexandra se uită foarte mirată. Da, e foarte... Hai că te învăț eu, Alexandra. Mulțumim, Cătălin, pentru comentarii. O zi bună.